Salutare lume și bine v-am găsit la al doilea episod din seria noastră dedicată site-ului / comunității Gaming HD. Da, îmi pare rău că n-am mai făcut episoade de ceva timp, adică de foarte mult timp. Am fost ocupat, am avut acele simulări foarte grele și am un anunț de făcut pentru voi. Mi-am făcut un texture pack, îl folosesc chiar acum, este default, doar că l-am făcut pe 512. După cum puteți vedea, este HD. Deci Minecraftul simplu HD. Uitați. Bam. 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 Dacă vreți, de fapt, nu dacă vreți, la 50 de like-uri voi lăsa texture pack-ul în descriere, că deocamdată nu prea am timp să uploadez pe un site. Ok. Ce am mai făcut eu pe, cum îi spune, așa, ce am mai făcut eu? Și asta ce secundă să fac ceva. Lock frame. Așa. Uitați să blochez frame-urile la 30. De fapt, stai, nu le blochez. Mai bine așa. Nu mă deranjează cu nimic. Ok. Am făcut chestia asta, nimic interesant, dar dacă săpăm aici, ce putem vedea? Pam! Nimic. E întuneric. Da, deci am dat de un răvain. Da, un răvain. Da. Ce aș vrea eu să fac acum este să îi felicit pe Baba și Mineru pentru că a obținut parteneriat YouTube cu ajutorul meu, desigur. Da, glume. I-am ajutat doar puțin, adică eu le-am dat site-ul cu tipii cu care am făcut și eu parteneriat și gata, atâta tot. De acum înainte, la fiecare episod voi încerca să fac câte un challenge, să vă dau câte un challenge, spre exemplu. La episodul trecut am dat challenge 20 de like-uri. La acest episod nu știu, să zic că dau challenge 30 de like-uri, na. Și următorul episod va apărea la 30 de like-uri dacă nu voi fi foarte ocupat cu școala. Nu știu, mi se pare destul de interesant. Am văzut că puteți să dați like, că nu sunteți chiar așa de leneși. De fapt, unii nu sunteți leneși, că ceilalți sunteți super tare. Adică, în 3 zile am făcut ca, da, 41 de like-uri, nu știu, pentru mine este destul. Și deci la 50 de like-uri texture pack-ul este în descriere. Până îl voi uploada mai durează. La 50 de like-uri. De fapt nu, pentru că o să se intercaleze cu like-urile, adică challenge-ul. Sau nu, hai, dacă se fac 50 de like-uri pun texture pack-ul, dacă se fac 25 apare episod nou. E 30, pardon. Da, nu va fi un episod chiar așa de lung, pentru că mai am un pic și plec la școală. Am făcut acest episod doar pentru că n-am mai făcut unul de mult și mulți îmi cereți să fă episod. De ce nu mai faci episod? Ce ai pățit? Te doare mâna? Da, mă doare un pic mâna. Am jucat un pic de rugby și mă doare un pic mâna. Problem? Ok. De fapt nu mi-a zis nimic chestia asta, dar hai. Nu. Așa, mersi frumos. Să închidem apa aia de acolo. Ok, gata. Perfect. Deci ar și duce apa asta, dar nu spre mine, nu mă duc pe mine încolo. Eu n-am nevoie să mă ducă nimeni încolo, mă duc singur. Și sunt surprins că merge Minecraft-ul destul de bine cu texture pack-ul meu, care, nu știu, cere destule resurse. Nu știu, dacă aveți un calculator mai prost, nu cred că pot să vă meargă chiar așa de bine. Da, v-am spus, nu prea modificam multe chestii la texture pack, adică doar l-am făcut HD. Ups, da, deci o să avem doar o singură melodie, cred. Decât dacă mă plictisesc de ea, am să o schimb. Acum vreau să urc înapoi sus. Hop, te-am bastonul, mersi frumos. Ia torța mea, mersi frumos. Și asta e torța mea. Este o nesimțire dacă nu-mi dai torța, mersi. Ok,
acum nu prea știu ce aș vrea să fac, adică am făcut chestia asta și acum nu știu ce să fac aici. Cred că am să aduc multe furnace-uri. Să fie o cameră de furnace-uri. Nu știu. Mai bine am o idee. Da, acestele astea le-am pus așa pentru că mă enervau că nu mai aveam loc pe aici și nu știu. Mă enervau. Ok, am să fac din toate chestiile astea bețe, pentru că am nevoie de scări, pentru că astăzi vreau să minez un pic, dar nu mult, doar un pic așa. Știu că nu prea vă place minatul, că voi sunteți mai leneși așa. Și de am rămas doar cu 2 bețe. Mai fac niște bețe. Aș zice că atâtea ajung. Oare ajung? Da. Bă, aici. Da, ajung atâtea. Nu știu. Sper că n-auziți. De fapt, cred că l-auziți. Se aude foarte tare. Ok. Nu știu sigur unde să unde să... da. Toată secundă. Ok. Așa mi-am blocat. Tot bocăne ceva pe aici. Nu-mi dau seama ce. De fapt, haideți un pic să mergem pe afară. Cred că mina o să vă... Oh, uitați ce frumos, o pădurice. Ce frumos. Uitați. Am o idee de casă să fac. O casă ceva gen... Uite. Acolo. Cred că am să fac chestia asta, dar nu în episodul ăsta, în alte episoade. Ok, deci pun aici 8. Și aici pun tot 8. Pentru că vreau să prejesc niște cobblestone. Ok. Cred că mina am să o fac undeva pe... fix aici. Undeva fix pe aici. Pun o torță. Nu prea am nevoie de cărbune right now. Așa că mai minez un pic în jos. Am văzut că nu prea lumea să mă ajute, v-am rugat să mă ajutați cu una chestie important, deci pot să încalc o regulă mai gros. V-am rugat să mă ajutați, adică cine se mișcă un pic, am rău cu 30 de frame-uri de-abia. Bine, dar eu l-am și blocat acolo, deci nu mă plâng, că de obicei însărea chiar dacă îl blocam. Ok, deci suntem la nivelul 38, continuăm mining-ul în jos. Ai, da, de ce gravel, de ce gravel și nu altceva? Asta e piatră, fuck sake. Da, am Optifine-ul pentru că texture pack-ul meu cere Optifine. Îl cere. A cerut-o cu mâna lui. Ok. Ați văzut și depășit un pic. No. Aici. Ok, la ce nivel sunt? Mamă, mai am mult dimineat în jos. Sper că să mă ajungă scările să mă întorc și acasă, știți? Am să mine spun, am să mă... pun o torță aici. Am mult cărbune, dau într-una de cărbune. Mă duc până jos de torci și după aia... de bedrock, da. Cam așa arată bedrock-ul în texture pack-ul meu. Da, e clar, am ajuns la bedrock de tot. De ce nu pune? De ce nu pot? Așa, mersi. Toți nații creștoși în biserică. Ok, acum o să trebuiască să ne ducem cu scările astea enervante până sus. Oare o să mă ajungă scările? Totuși nu prea cred că o să mă ajungă scările, deci... Cred că o să trebuiască să caut lemn în subteran. Wow, m-au ajuns scările, la fix aproape. Hai vedem cât. Ok, 14 bucățele, cu 14 bucățele sunt 28 de bucățele. Acum din astea 28 de bucățele să facem niște stone brick. Ok. Nu prea știu unde aș vrea să fac căsuța. Este și cum să văd. Sunt pe norma. De ce sunt pe norma? Eu trebuie să fiu pe afară. Ok. Acum este bine. De s-ar și genera mai repede, ar fi perfect. De fapt, nu știu, cam vrea să fac și o fermă, așa că am să iau niște lilipeduri, pentru că trebuie să pun apă și nu vreau să cadă recoltele prin apă și așa. Așa că mai bine iau niște liliped-uri.
Am să fac și un... De fapt, am 1000 de idei și nu prea știu ce să fac, deci... În concluzie, cred că aș face un mob spawner, right now, uite, aici. 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2. Ok. Pam, pam, pam. Dăm cobblestone-ul, mersi frumos. Ok. După cum vedeți, iarba este foarte mega ultra super HD. Deci, v-am spus, la 50 de like-uri, texture pe în descriere. M-am chinuit destul de mult pe el, adică am trecut de la facerea, să zic așa, de la moduri, am trecut la texture pack-uri, deci nu știu. Cred că am să mai creez ceva moduri în viitor, nu știu dacă aveți voi idei, pentru că m-am săturat să creez moduri cu animale și așa. Devine plictisitor. 20 de sombricuri. Destul de bine. Am 48. Să pun stombricurile, uite, aici. Să pun aici, pun astea le pun fix aici. Să iau de aici tot ce am nevoie, adică mult cobblestone. Poate vă întrebați de unde am atâta cobblestone, că n-am minat foarte mult. Păi, am mai făcut o chestie, m-am dus mai încolo, dar nu știu, am făcut prea urât acolo și mă făceam de râs dacă vă arătam chestia aia. Dar dacă vreți, sau hai, mergem acolo repede. Nu prea am fier, că îmi trebuie și niște găleți. Dacă vreți, de fapt ce vreți, că acum vă arăt asta. Sper să nu râdeți de mine la cât de oribil arată. Am minat foarte mult, foarte mult. Aici vreau să fac ceva, dar mi-am dat seama cât de oribil arată. Și nu știu, mi se pare stupid. Apropo, am găsit și un mob spawner. Hihi. Chiar aici era. Și încă este. De scheleți. Nu. Aici. Dai cu minte. Să iau și fierul ăsta, pentru că am nevoie. Știu că n-am luat fierul de pe pereche și eram foarte ocupat. Când am minat aici, nici nu prea m-am ocupat de multe chestii, gen doar eu minam și cântam muzica. Tam și minam într-una. Mi se pare că am și filmat, da, am filmat, dar nu voi pune acel clip pe YouTube, este foarte mare și este și urât. Chiar dacă l-aș pune pe speed up, tot este urât. Deci, hai să vedem. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24. Sper să nu mor, așa că am să mă arunc în apă. Am nimerit apa. Like fucking snake ninja. Ok. Și acum sunt în nătărău. Cum o să mă urc înapoi? Ok, de fapt știți ce? Am să luminez aici. Fix aici. Așa. I-am pus 2 lanterne. Nu știu dacă îl voi termina pe tot. Cred că episodul se va termina fix când voi termina acest turn, să zic așa. Turn, nu turn. Mi s-a părut că am zis turn. Stați o secundă. Așa, a luat o gură de cafea. Mă simt foarte rău. Sunt cam obosit și nu o să mai dureze mult și eu am să plec la școală. Da, m-am gândit la o chestie care înainte mi se pare chiar stupidă și încă mi se pare un pic stupidă, dar cineva mi-a sugerat să vă zic vouă într-un anumit fel, gen cum vă zice ping. Da, deci, nu știu, lăsați în comentarii cum ați vrea voi să vă zic, gen, nu știu, nu trebuie cobblestone-ul ăla, așa, gen, nu știu să zic, ba, dar numele meu nu prea e chiar așa de interesant. Adică când eram mic credeam că înseamnă ceva și când am învățat și eu engleza, mi-am dat seama că înseamnă altceva. Ok, nu știu, lăsați voi în comentarii cum nume pentru voi, cum să vă alint eu pe voi, să zic așa. Cum ați vrea să vă alint. Da, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8.
cam atâta trebuia să fie chestia asta. Și mi-am zis eu să nu fac mob spawnerul ăsta off camera, pentru că după aia ziceați că mi-am dat cobblestone 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Ups, câte, 8. 1, 2, 3. Fuck. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Destul de interesant încolo. Wow. Îmi laghează un pic Minecraft-ul. Merge cu câte frame-uri stați? Merge cu 30 de frame-uri de-abia. Și l-am blocat. Iar am uitat să număr. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Da, deci următorul episod din această serie cred că va apărea, nu știu să zic, cred că... Stai să mă gândesc. Cred că va apărea duminică. 1, 2, 3 și am pus o bucată iurea. 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Ai, sunt un but. Era să spar și sub mine acum, chiar că eram but dacă spărgeam și sub mine. Nu știu de ce îmi laghează Minecraft. 30 de frame-uri, fucking serious. Ok, și unde e apa? Încolo. 360. Bam, și ți-a dat de cap și am murit. Da, păi cam asta a fost cu episodul de azi. M-am hotărât să nu mai zic faza cu like, subscribe și așa. Vă las pe voi să dați ce vreți. Ce vreau să vă zic este că mă apreciez foarte mult că voi dați like și alte chestii. Sper că nu mă jurați pe acolo unii dintre voi care nu dați, nu? Adică gen copii de 12 ani, cei care nu gândesc. Da, ce vreau am uitat să vă spun ceva. Dacă vreți să vă duceți pe canalul care... De fapt, nu care. Canalul lui Zinodaur/Luigi este un vlogger foarte tare, cred că cel mai bun vlogger român. Adică, nu știu, spune toate lucrurile pe față. Nu știu, mie mi se pare cel mai mare vlogger din România. Sper să-i dați un subscribe. Eu cred că de acum am să-l pun la box. Da, păi de aici se încheie episodul, păi pa.